Croitoru, o preluare bună. Încearcă pasa pe culoar, Neșu este acolo, să vedem spre marginea careului mic. Respingere și posibilitate de contraatac cu Croitoru în prin plan, a venit Boștină, s-a repliat și a trimis în afara terenului. Croitoru pentru Bufic, din nou Marius Croitoru, o pasă frumoasă pe exteriorul, mingea ajunge la Bufic. Dinamo a seară cu Mureș 1-0, era cu Cornel Dinu pe banca dinamovistă. Iar primul său meci la antrenor împotriva Stelei a comicit cu o victorie în Grâncea, un 2-1, tot în 1984 și tot împreună cu Cornel Dinu pe banca lui Dinamo. Croitoru, o pasă pentru Baciu. Depusărat Baciu de Dubin Covici și contraatacul Vazluiului cu Marius Croitoru. În stânga este Milorad Gumpici. Fuck!
centru s-a retras foarte bine croitorul. Punta dreaptă, în această repriză secundă, l-am văzut pe Gheorghiu coborând mult mai mult decât o făcea în prima repriză. Baramia cere un foul, dar a fost corect. Celălalt jucător transferat, Dorian Andronic. Șut al Croitoru și respinge foarte bine Bornescu. Fratele cunoscutului moderator TV, Radu Moraru, în reluare această reușită alța Craiova la revenirea în divizia A. Din păcate, un joc anost și urât. Croitoru, acum pe partea stângă, este 11 metri. Un tackling întârziat în colțul suprafeței de poartă. Iată, greu de distins acel număr al Craiovei, numărul 8, săgele de aici din Vaslui, sau mă rog, chiar jucătorii, s-a spus despre Frunză. Mititelu a declarat, cităm, a retrogradat și Craiova odată și atunci în echipă a fost Sorin Frunză. Iată, Croitoru de unul singur, nu știu dacă e singura soluție. Doi jucători au obținut o lovitură liberă dintr-o poziție foarte bună. Un corner mai scurt. Ispecită, Sabo a recuperat de la mijlocul terenului, acum din nou Croitoru pentru Frunză. Bucvici este foarte aproape, Bucvici! La defensivă, Bornescu boxează, nu o face bine și... Croitoru, el a doi, ce final nebun! Nu ce se final poate. Nebun! Vedem goluri pe bandă rulantă aici la Vaslui și rămân la părerea că apărarea... 3 goluri în doar 5 minute, este un ritm nebun. A fost jenat acolo Bornescu, cred, de Michel și acum contraatacă prin Neagu, pasă înapoi până la Croitoru, încearcă Marius Croitoru de unul singur, în care o centrare pentru Frunză. Mara a executat acea lovitură liberă, iar acum golul, faza lui Croitoru, incursiunea în careu, fundașii Aradului Groghi și... La fel ca în primul act, Vasluiul încearcă să preseze Croitoru, iată-l, briliantul Vasluiul, cel introdus de Viorel Hizo. Marius Croitoru nu, ba da, el execută și... Bine a ajutat Croitoru, dar la fel de bine a fost Daniel Tudor la post. A fost un șut plasat, trimis de... A și lipsit din două partide din cauza excluderii sale temporare din lot. Un derby avem cu Vasluiul, a spus Marius Lăcătuș, de altfel avem un derby cu toate formațiile cu care vom juca, pentru că situația noastră în clasament nu e roză. Iată ce incursiune a făcut Vasluiul prin Croitoru, mingea a ajuns la apostol.